Ciao, sunt Oana de la Savori Urbane și astăzi o să vă arăt cum am făcut aceste minunate sărățele. Sărățele cu untură, sărățele economice, spornice. Pentru că în ziua de azi untul este chiar foarte scump și multe gospodine au acasă untură din producție proprie de la propriile animale. Și vom folosi untura ca și ingredient principal pentru aceste sărățele care au și telemea. În compoziție ies extraordinar de fragede, uitați aici, și veți vedea că se prepară foarte ușor și un aluat foarte prietenos, ușor de prelucrat. Hai să vedem cum le-am făcut. Pentru aluatul de sărățele cu untură, telemea și smântână, aluatul ăsta spornic, avem nevoie de 550 de grame de făină ușoară, tip 3.0, 3.0, pe care am pus-o deja în castron. O să mai avem nevoie de o linguriță de zahăr, 7 grame de drojdie uscată sau 25 de grame drojdie proaspătă, 120-150 de mililitri de lapte călduț. În funcție de făină, dacă e uscată și de calitate, ea va absorbi mai mult lapte. Părerea mea e să începeți cu 120 de mililitri și vedeți dacă e cazul să puneți și pe restul de 30. Mai avem nevoie de 200 de grame de untură de porc, de rață, de gâscă, de care vă place, 200 de grame de brânză telemea, poate fi și brânză frământată, pentru o notă picantă puteți folosi brânză de burduf, pe care o vom rade sau o sfărâmăm, să vedem dacă se poate. Da, asta merge și sfărâmată, de mai bine să o radem pe răzătoarea fină pentru a se omogeniza mai bine în aluat. 50 de grame de smântână groasă, este o smântână acrișoară ca pentru papanași sau sarmale, 2 gălbenușuri, și 20 de grame de sare cântărite. Vedeți câtă sare? Sunt sărățele, da? Deci nu punem din 3 degete. Asta e cantitatea de sare pe cântar. Trecem la prepararea aluatului. În mijlocul făinii facem, uite așa, o depresiune, o adâncitură în care punem laptele. V-am zis, nu-l puneți chiar pe tot și eu o să-mi rezerv o parte din el. Laptele să fie cald, dar nu fierbinte, că ne omorâm drojdia, da? Am mai ținut un pic, văd eu pe parcurs. De fiecare dată e altfel făina. Acum o să pun zahărul, tot acolo în băltuța de lapte. Să văd cu degetul cum e bun. Și acum pun drojdia. Tot. Și o să o amestec foarte puțin. Ea oricum plutește, dar vreau să se umezească. Și pun așa un pic din făină peste ea. Să fie aici bine udată de lapte. Și o las să se activeze. Cam 10 minute, uite așa, las totul nemișcat. Și până atunci mă ocup de rasul brânzei, telemea. Acum radem telemeaua, eu am ales să o fac pe răzătoarea cu ochiuri fine. Vezi, să iasă finuț. Este o telemea foarte faină și grasă. Asta e de vacă, dar puteți folosi telemea de oaie, de capră sau mix. Știți cum e, că e telemea care zic ei că e de oaie, dar are și mult lapte de vacă. Sau brânză frământată, ce am pus la borcan, aia e foarte bună, vă las link, un caș de casă frământat cu sare și pus în borcan sau la congelator, la mai trebuie rasă, la chiar că merge desfăcut așa din mână. Cam așa va fi. O să o rad pe toate și o vom pune în aluat. Aici se vede că un pic a început să facă gaze, bule, semn că drojdia se trezește la viață. Și acum peste ea vom pune așa, untura. Acum multă lume are în gospodărie untură făcută acasă, din motivul că untul este foarte scump. Pe de altă parte sunt cititori care în momentul în care avem rețete de untură, cu untură, ne întreabă cum o pot înlocui cu unt. Păi vă spun eu, 70 de grame de untură sunt echivalentul a 100 de grame de unt gras cu 82% grăsime, deci mai mult unt. 200 de grame de untură, cât avem aici, ar fi de 3 ori atâta. Deci cam 280-300 de grame de unt gras, 82%. Alea s-ar putea folosi. Dar vă sfătuiesc să căutați sărățelele 500, se numesc, rețeta străbunicii mele, aveți și video, care se fac cu unt. Dacă tot vreți să le faceți, asta fiind o rețetă mai economică. Și atunci, dacă vreți să folosiți unt, vă dau altă rețetă în care să puneți mai mult unt. Tot acum punem așa smântâna.
toată bine de tot. Brânza rasă, telemeaua, așa, să nu avem pierderi, gălbenușurile, nu vă speriați că o să folosim și albușul, putem folosi la ungerea lor, nu-i neapărat să le ungem cu ou întreg, o să vă arăt eu cum facem. Dacă punem un pic de boia, putem colora foarte frumos albușul rămas. Și sarea, acum o punem aici deasupra. Mai avem cei 30 de ml de lapte păstrați deoparte. Și acum punem totul la frământat. Puteți frământa și cu mâna, bineînțeles. Aici mai avem laptele păstrat de rezervă, cu cârligul special de frământat. Începem cu viteză mică, 1, 2 și mergem maximum 4. Asta are 10 viteze, dar cu cârligul ăsta mai mult de viteza 4 nu se folosește. Vedem cum se leagă aluatul și dacă mai ai nevoie de lapte. Da. Acum o să mai adaug un pic din el. E evident că are nevoie, că asta e o făină bună. Eu folosesc făină ungurească de ani de zile, de 30 de ani și e extraordinar de bună. Și asta îmi înghită mult lapte. L-am pus pe tot. Frământ aluatul cam 3-4 minute, nu mai mult, cât să devină neted și omogen. Cam în 2 minute aluatul deja devine legat, i-am mai curățat un pic pereții vasului și gata. Nu-l lăsăm, pentru că totuși vrem să fie fragede. Și să vă arăt acum cum arată. Uite-l. Dacă îmi pun mâna pe el, uite cât de fain se desface de pe vas. Și dacă mai spărți așa de făină, facem cu mâna. Nicio problemă. Uite că la fund a mai rămas un pic, foarte puțină făină. Și vi-l arăt și pe masă. Uite ce aluat frumos. Este un aluat extraordinar de plăcut de lucrat cu el. Te vezi că nu se lipește. Are suficientă grăsime. Și acum, ca să nu blochez vasul robotului, o să-l pun la dospit într-un alt castron. Și acum luăm frumusețea asta de aluat. Uite, nu a rămas nimic. S-o uns masa de la el. Punem într-un bol mai adânc ca să aibă loc unde să crească și îl acoperim cu ce? Eu folosesc căscuțe pentru duș, bineînțeles că sunt noi. Îl lăsăm o oră la temperatura camerei. După aia îl dăm la frigider și îl lăsăm cel puțin 12-14 ore. Mâine, cum ar fi a doua zi, o să întindem și tăiem și coacem sărățelele. Așa că o oră la temperatura camerei și pe urmă la frigider. Aluatul pentru sărățele ieftine cu untură o stat ieri așa, o oră la temperatura camerei, a început să crească, așa cum era acoperit, l-am băgat la frigider și a stat 12 ore, 14 ore chiar. Acum îl scot din bol și cel mai simplu e să lucrăm cu jumătăți din el, pentru că e foarte mare bucata. Și atunci, uite așa, tai în două, cum ar fi. Jumătate o las pe masă, jumătate pot să o pun la frigider din nou. Prima jumătate de aluat, foarte puțină făină se pune pe masă, că nu e nevoie, un aluat atât de prietenos, să vedeți că se întinde foarte ușor, chiar dacă e scos direct de la rece. E ca o plastelină, un aluat fain. Nu-i bai dacă crapă sau dacă se rupe, că îl lipim la loc. Asta e prima întindere și acum întindem o foaie cât putem noi de subțire. Nu ne interesează dimensiuni, doar să fie mare și subțire, ca să o putem unge cu un pic de untură, ca să-i dăm un fel de structură foietată aluatului. Mergem în toate direcțiile cu el, așa și așa. Acum nu mă interesează nici dacă se lipește parțial de masă, că oricum vine pliat și îl mai dăm o dată la rece. Și uite, așa tot întindem
De-aia am zis să-l împărțim, că dacă lucram cu toată cantitatea, ne era foarte mare foaia și era greu de manevrat, așa bucată mare de aluat. Mai bine facem pe bucăți. Mai subțire. Mergem și încolo, cât ne permite. Aici unde se rupe, îl mai peticim. Na, cam așa. Și acum am aici untură, 25 de grame îmi trebuie, aia e cam așa, o lingură de untură. Și vă zic din experiență că cel mai ușor este să ungem cu mâna. Și o să ungem așa 2/3 din foaie. Mergem așa din aproape în aproape. De la căldura palmei se și topește un pic untura, dar e rece, nu e topită pe foc sau așa. Uite ce repede o mers treaba, de luăm de aici. Ungem. Cam aici să fie linia imaginară. 2/3 unse, 1/3 neunsă. Bun. Și acum luăm 1/3 neunsă și o ducem până aici la mijloc. Cum se poate. Nu contează. Nu e un foietaj franțuzesc ca să ne facem probleme. Și așa. Tot ce rupturi punem aici. Acum ne ștergem bine și mâna de untură pe partea asta și venim la mijloc și încă o dată așa. Și am obținut un pachet pe care îl învelim în folie de plastic și îl dăm la frigider pentru măcar jumătate de oră. Bag în plastic, îl învelesc și îl pun jumătate de oră la frigider. Am scos aluatul de la frigider, sta cam 20-25 de minute pentru sărățele, alea ce l-am împachetat cu untură. Am pus cuptorul la preîncins la 170 de grade cu ventilație, căldură sus-jos. Aia ar fi cam treapta medie la cele pe gaz. Și acum îl întind. De data asta încerc să întind frumos, să nu mai am forma neregulată, să fie rectangular, la grosime de 4 mm, sub jumătate de centimetru trebuie să fie, pentru că va crește la copt. Sunt niște sărățele deosebit de faine, care au despit la rece și de fapt e un aluat fraged, care are și ceva drojdie. Seamănă cu aluatul de baigli, numai că e sărat și are multă brânză în el. Și de-aia nu mai punem altceva în plus, doar chimen deasupra și ou, bineînțeles. O să vă arăt eu imediat cum fac. Așa. Uite ce fain se lucrează. Extraordinar de plăcut e aluatul ăsta, de când îl faci până îl întinzi și îl coci și să vezi ce bun e când îl mâncați. Toată lumea a fost înnebunită. Anul trecut am făcut rețeta asta, e o creație de-a mea și am folosit aluatul ăsta la foarte multe pogăcele, sărățele. Am făcut sărățele pe care le-am uns cu pastă de jumări în loc de untură simplă. Aveți rețeta pe Savori Urbane. Am făcut pogăcele cu șuncă afumată pe care am măcinat-o și am făcut o pastă din ea și am mai pus ceapă roșie. Senzaționale. Altele cu cârnați afumat. Din cârnați afumat de la așa mai moale, am scos miezul și l-am presărat. Foarte fain. Chiar dacă le facem așa pe lung, o să le tăiem cam în două. Mie îmi plac sărățelele lungi și înguste, ca așa sunt elegante, tip saleu. Nu facem chestii late și groase. Complet neelegante. Și nici nu se coc bine. No, cam așa trebuie să fie foaia. Tot timpul i-am aranjat marginile să aibă formă plăcută. Și acum metoda Savori Urbane de ungere. În primul rând am aici un ou întreg cu un pic de sare și vedeți că am pus niște boia
pentru extra gust și extra aromă. Și îl bat cu furculița. Și eu nu stau să mă joc să ung saleurile în tavă ca să-mi curgă ou pe lângă. Prefer să le ung aici. Uite așa. Și vedem dacă mai trebuie. Că mai avem doar o porție de aluat la rece. Uite ce fain se unge. Sub un minut am uns tot. Îi mai punem un pic. Așa. Mergem cu pensula peste tot. Deci o curs pe masă, punem sus pe aluat. Dar chimenul nu-l punem acum pentru că ni se va împiedica rotița cu care tăiem în chimen. Chimenul îl punem după ce le decupăm, dar tot aici, pe foaie, nu în tavă. Bun. Și acum avem de ales tăietorul de pizza sau cu rola. Eu aș face cu ăsta, că sunt foietate. Asta riscă să le distrugă marginile. Și acum tăiem. Asta e margine, dar nu se aruncă. Înguste, da? Astea sunt sărățelele elegante, nu de 3 degete. Dacă e cazul, ținem de aici să nu pornească. Și uite așa le tăiem. Da. Și acum un pic de tot le îndrept marginile, aici sus. Nu se aruncă și asta se refrământă și se coace ceva din el, o facem o bucăcea mică. La fel și asta, este destul de urățică. Ultima. Asta de aici. Hai să luăm și pe asta, să fie frumoase toate. Păi le mai motrușim o dată. Și aici jos la fel, dar foarte puțin tăiem. Vezi că dacă întinzi foaia bine de la început, n-ai mare lucru, pierderi. Pe ăsta le punem la frigider. Și acum eu le tai în două, că așa îmi plac mie sărățelele lungi și înguste. Și de-abia acum le dau cu chimen din belșug. Era o bucățică de aluat. Cui nu-i place chimenul, să le dea cu susan, cu mac și cu parmezan. Ras se pot, dar numai că la se arde un pic la copt, și că trebuie avut grijă. Nu trebuie să puneți atâta chimen cât pun eu, pentru că nu ne place în mod exagerat, probabil, dar așa ne plac. Acum mă spui pe mâini și le punem în tavă și mergem la copt. Punem cu un pic de distanță între ele, mai mult în sus vor crește, nu lateral. Mai nici lipite, dar nici cu spații prea mari. O luăm și o punem așa, frumos. Sărățelele untură în tavă, de acum direct la cuptor mergem. Cam 18-20 de minute la 170 de grade, cuptor preîncins. La jumătatea timpului întoarcem tava. Am scos sărățelele cu untură din cuptor, s-au apucat să răcorească și am și mâncat din ele cu echipa de aici. Uite cât de faine, o nebunie. Și acum o să le aranjez aici pe un platou. Unele sunt mai lipit, unele de altele, dar nu contează. De la ou. Uite cât de elegante și de frumoase, așa lungi și înguste. Astea sunt saleuri fine. Chiar dacă s-au lipit, le mai desfacem. De asta s-o și rup de fragedăcei. Și uite ce fain ori crescut. Este au fost subțiri, vorba aia, câțiva milimetri. Și au crescut la copt. E minunat. Și așa. Și pe astea, chiar dacă sunt mai rumenite, sunt amatori și de sărățele mai rumenite. Așa. Na, că mi se rupe în mână. Apropo, ca să vedeți ce înseamnă crocante. Mă gândesc că auziți cum cronțen. Uite aici, sărățele crocante.
Dragilor, ați văzut cât de ușor am făcut sărățelele ieftine cu untură, cât de grozav au ieșit, faine, elegante, crocante, bine coapte, au telemean aluat, au și untură, îți cu chimen, cine nu vrea chimen pune susan sau mac, se pot face și cu 3-4 zile înainte de eveniment, se păstrează în cutii de carton, rămân crocante atâta timp cât sunt ținute în mediu uscat. Nu uitați să dați un like, un share, să ne recomandați și prietenilor voștri, familie extinse și să ne revedem cu bine la următoarea rețetă. Ciao!